Salut băieți, am un nou clip. Astăzi vreau să fac un clip în care vreau să vă arăt ceva în legătură cu Brawl Stars Championship. Dar vă lăsați să apăsați butonul de like și subscribe dacă sunteți noi. Și haideți să ajungem la acest clip 15 like-uri, deci haideți să începem. Vreau să vă arăt că eu la concursul ăsta, cum ar fi să zic, am făcut 13 win-uri din 15. Am jucat pe un cod secundar, deoarece credeam că mă bagă cu playere de trofeele mele, cum ar fi să zic pe acest cont. Dar am făcut 13 win, dar măcar încă 2 în urmă și puteam să mă calific în cealaltă rundă, cum ar fi să zic. N-a fost să fie, nu-mi pare rău. Când a mai venit Brawl Stars Championship, cred că vine în luna aprilie. Deci asta nu contează, vreau să deschidem aici boxurile astea pentru că am strâns foarte multe de la acest Championship. Avem 9 big boxuri și 16 Brawl boxuri. Este imposibil să ne pice ceva, cred că ne pică măcar un Brawl Bobe sau 2 chiar, dar ar fi norocul ăla să ne pice. Hai să ne uităm la șansă și apoi dăm drumul să deschidem aceste boxuri. Ok, ia să vedem aici șansa. Șansa o avem chiar mare la mitică sau la epică, după cum vedeți, și la sperar, după cum vedeți. Avem și noi o mitică aici, Mortis. Eu nu știu dacă scuzeți pentru update-ul care va veni să vină cu noul brawler, aceste boxuri să le păstrez, dar nu vreau să le păstrez pentru că oricum mă pică foarte repede acel brawler pentru că e sperar. Deci ar să mai mergem atâta vorba, deci ar să începem să deschidem aceste boxuri. Întâi începem cu primul Brawl boxer, apoi mai dăm și meciuri. O să am un meci de big game, deci hai să mai lungim, deci hai să începem. În primul Brawl box ne dă 22 de coins, puncte pe Barley și pe Jessie. Ok, al doilea așa. Ok, dar acum nu o să le mai număr, o să le deschid, ok? Haideți să vedem. Acest Brawl box ne dă coins, puncte pe Rosa și Pam. Ok, coins, El Primo, Rico, token dublere, chiar sunt bune, ne folosesc. Ok, coins, Mortis, Brock, tare putem să dăm upgrade-ul lui Brock. Coins, puncte pe Mortis și pe Barley. Așa. Coins, puncte pe Rosa și pe Poco. Așa. Coins, puncte pe Rico și pe Daryl și 3 etichete. Bă, nu ne pică nimica. Ia să vedem. Coins, puncte pe Nita și pe Barley. Coins, puncte pe Jessie și pe Bull. Bă, dar și ar fi tare să ne pice acum o legendară de a sări pe pereți, ok? Așa, coins, puncte pe El Primo și pe Barley. Așa, coins, puncte pe Nita și pe Carl. Aoleu, băieți. Coins, puncte pe Barley și pe Poco. Ok, facem coins acolo foarte mult. Ok, puncte pe Rosa și pe Colt. Foarte tare. Coins, puncte pe Poco și pe Colt și un tichet. Ok, coins, puncte pe Barley și pe Shelly și un tichet. Bă, acum, când deschidem Brawl box-uri, big box-urile astea, trebuie să fie mai mult de, mai puțin de 40 de bănuți, ceea ce o să ne pice un brawler, inclusiv 40, adică așa, cred, pentru că așa am văzut la un YouTuber, nu știu cum îl mai cheamă, Rare sau nu știu cum îl cheamă, dar nu ne interesează asta, deci hai să vedem big box-urile astea, că este imposibil să ne pice nimica în acest video. Hai, vedeți, 51, bă, nu ne dă niciun brawler. Aoleu. Bă, dar nu vrea să ne dea, sper să nu niciun brawler. 99, mă. Bă. Ok. Ia să vedem. No, bă, dar ne dă mai puțin de coins-urile alea. Token double, bă, ne dă lucruri, bă, ne dă măcar un brawler, bă, să ne dea. Haideți. Pă, eu, 82 de coins, ma. Event ticket. 70. Ok, Carl, așa, Pam. Coins, Nita, Shelly, Colt. Bă, dar ce ne dă nimica? Ba, ia uitați, 114 coins, da, nu. Bă, mie nu vine să cred. Bă, mie chiar nu, bă, dacă ne dă nimic din aceste două Brawl box-uri, eu jur că bag 5 milioane în joc. V-am păcălit.
Haide, vedeți. Bă, dar nu vreau nimica. Bă, dacă ar fi să-mi dea ceva din Big Box-ul ăsta, ar fi șmecherie. Haideți, vă rog, te rog. Bă, dar... Bă, deci fiți atenți, ce ghinion am eu. Din câte erau 16 Brawl Box-uri, 9 Big Box-uri, bă, nu ne-a dat nimica. Și uitați ce șansă avem. Voi vedeți ce șansă mare avem. Eu nu știu ce e cu jocul ăsta. Hai dăm și un upgrade pe aici, dar haideți că nu dăm, haideți că dăm aici pe Daryl. Haideți să dăm un meci și noi de Big Game și apoi închidem, avem 17 etichete, da, și apoi închidem episodul. Dăm 15 etichete și luăm inclusiv pe Jessie, pentru că Jessie e cea mai bună ca boss pe Big Game. Bă, da, ați văzut, bă, ghinion avem, bă, eu nu știu ce, eu nu știu, trebuie să mă bă, eu măcar, bă, eu credeam un brawl, mă, să ne dea, dar nici chiar așa, niciunul, pe bune acum. Aoleu, Rico, așa. Ok, dăm Rico, să vedem, are ultimata și ne dă. Bă, da, voi vedeți, ăștia în atacă, ia, turul ăsta să plimb pe acolo. Vedeți că de seară poate fac un live. Sau nu știu, poate fac. Ghinion mare ca al nostru n-am mai avut niciodată. Bă, măcar avem tot kidnablere și măcar dacă câștigăm meciul, dacă e să câștigăm, măcar facem vreo 4 Brawl Box. Poate ne pică. Poate chiar ne pică. Dacă ne pică cine din nici alea, ar fi culmea, zău. Ia să vedem. Wow. Cu echipierii mei nu fac nimic, voi vedeți? Oricum, știu că sunt slab de trofee, dar nici chiar așa să nu facă nimic. Așa să vedeți. Așa. Ok, ar 39%, haideți, 38%, haideți că poate îl învingem, îl omorâm. Ce să-i faci, mă? Ce să-i faci? Cred că e player de la din ca mine, că trofei mari, cum am jucat și eu pe un cont secundar ca să fac și eu acolo la champion și poate puteam și 15 win-uri, vedeți? Bă, dar nici așa nu fac nimic ca să zici, bă, să străduiți, dar eu, nimica. Aoleu, bă, voi vedeți ce... Uitați, acum vedeți că n-am prins. Ar fi culmea dacă nu l-ar omorât și acum, hai, vezi. Aoleu, nu sunt bun din... Am pierdut, băi, voi vedeți că nu sunt bun de nimica. Aceștia sunt, frate. Ce să le zici? Ok, am făcut aici 6 Brawl Box-uri. Bă, dacă ne pică nimica, bă, eu închid contul ăsta, mi-l șterg, nu mai mă nebunește. Ok, haide să vedem. Te rog să-mi dai ceva. Bă, voi vedeți ce ghinion avem. Nu știu, dar zice și voi. Ghinion așa ca mine ați mai văzut așa mare. Bă, voi vedeți că nu ne dă nimica. Da, ne dă etichete. Ce să fac? Ce să mai zic, băi? Ce să le mai zic? Bă, vă fiți atenți. Din 25 de... Din 22 de Brawl Box-uri și 9 Big Box-uri nu ne-a dat nimica, bă, măcar o sperare, bă, voi vedeți, bă, dacă și-am o sperare, bă, ziceam așa, bă, mi-a dat și mie ceva, dar, nu știu, contul ăsta chiar este ghinion, nu știu ce să mai fac, băieți. Hai să mai dăm un meci de Big Game, hai să mai dăm și noi un meci de Big Game aici, poate mai facem un Brawl Box și poate mai vedem acum o minune. Că pe mine chiar mă enervează acum în momentul de față. Iau, dar sunt ca un Rico, bă. Parcă episodul ăsta parcă a fost, nu știu, băguit, nu știu cum să zic. Mă refer în gen că nu ne pică nimic. Bă, voi, uitați, acum da cu echipie. Ăștia atacă, e bine așa, dar ca ăia nu se compară ăștia deloc. No. Ok, să vedem aici.
Punem tureta aici. Să vedem, să vedem. Tare, tare, gata, îl batem, cred că îl batem. Mai mult ca sigur îl batem, băieți. Ok, ne punem tureta aici. Ok, da. Încă o turetă aici. Haideți. Da, încă o turetă. Gata, în 51 de secunde l-am bătut. Ia să vedem acum. Am câștigat 108 de ăștia și așa. Adică înseamnă 2 brawl box-uri, nu? Bă, acum să că eu nebunesc. Vă jur că nebunesc. Hai, vezi. Bă, nu mai ce se întâmplă cu jocul ăsta, băieți. Nu mai știu ce se întâmplă. Oh. Pe mine m-a lăsat, nu știu cum zic. Bă, hai să mai dau un meci că am așa că până nu pică nimica, bă, eu nu mă las, mă, nu mă las. Pe mine m-a lăsat, nu știu, m-a lăsat fără cuvinte. Ok, Dynamite, gata, îl minge pe ăsta, că n-ar cum să ne bată. Ia să vedem. Pe bunii, scrieți-mi în comentarii dacă ați avut și voi ghinion așa mare ca mine. Pe bune acum, bă, dacă era brawl box-uri și mă, n-ar mă cum să pice, da, 9 brawl box-uri și aproape 30 de brawl, nu, Big Boss, scuzați-mă, și aproape 30 de brawl box-uri, nu dea nimica. Băi, vă dați seama. Gata, îl batem și pe Dynamite ăsta, îl batem cu siguranță, punem aici tureta, uitați aici. Așa. Ok, hai dăm aici. Ok, vezi. Gata, îl batem și pe Dynamite ăsta. Rico și încarcă ultimata. Ok, punem aici tureta. Ok, ne-a dat hit-ul, vezi. Ok. Gata, cred că moare Dynamite. Îi dă Rico acolo. Gata. Acum, ia să vedem cât am câștigat. Cât am avut 5 tichete, nu? 130. Și, bă, încă, acum 3 brawl box-uri. Bă, nu mai înțeleg nimica, chiar. Bă, nu mai înțeleg nimic. Am un brawler, mă, atâta. Aoleu. La 2, nu. Bă, nu vrea, mă, să ne dea. Aoleu, bă, ce se întâmplă, mă, cu jocul ăsta? Hai să luăm și puncte de astea pe Gold. Îi dăm aici un mare upgrade. Gata, am dat un mare upgrade aici. Deci da, bă, băieți, acesta a fost episodul. Contul acesta e ghiniorizam, ce să zic. Dacă te brawl box-uri, nici mai știu, dar cred că sunt peste 30, mă refer la brawl box-uri și nici boxeri rău meu, dar n-ai ce să zici, ghinion mare și n-am mai avut niciodată. Deci, cam asta a fost episodul. Apăsați butonul de like și butonul de subscribe. V-am mai stat la început, dar vă zic și la sfârșit. Am fost Spartanul Rogaming, v-am lăsat, pa!